Primiți cu colinda! Sorcova vesela, să mă sui pe mumă ta, ca un coi să îndoi, să te bage înapoi. Dar mă tem că nu-i închepe, că-ai băut prea multă bere și-ai ajuns un umflat. Muierea te-o lăsat și-ai mai bea și un vin, ca să ajungi ca un spirit. Muierile să fie plouă, să nu-ți mai faci o slavă, că ajungi un scleptoman, ca spinarea de-o vrăjar. Și-ar mai vrea să-i spun că tu când ajungi bătrân, să-ți beau pe ziua și eu și cu mumă ta. Și când nu-i avea permis, golful să mi-l dai înscris, te vei scrie pe el, ți-l-ai luat din la cigel, la anul și la mulți ani! Asta oricum am. Nu mă. Era mă duc cu puțin o sticlă și bău și eu. N-am putut să iau o liucură. Nu, nimic și bău. Bă, uite, beutură, mă trebuie să cu cele avem să convenții și mă chină și mă taci și ați copula toți poezii și pula. Te-au făcut de asta, trebuie. Și mine au făcut și cu ideea ta, oare? Cinaria! Cinaria! Ți-a plăcut, nu? Cel mai tare... Pardon, cea mai tare sorcovă din toate timpurile. De nu postez pe internet să zici cuciulet. Nu mă crezi, nu. Cuciulet. De să fac portofelii. Bă, trebuie să dai și pe Facebook o pui, să moră dacă... Bă, trebuie să dai și mie. Ți-o dau. Dar să nu mergi la vecea cu Avem văzut cu Bogdan și cu mea și... Spălarea la hârtie. Nu știu. Bă, la unul merge pix pe cur. Nu știu. Vreau să o pătu. Nu ți-o dau, eu ești de bun, bă, l-a chinuit aici o șansă cu băieții ăștia. Las tot duc și-o bagă portofel. Duce bau cu tot ce.